două luni mai târziu, un moment în care eu eram internat în spital. Dar nu are la face acest lucru cu problema mea de sănătate. Noi am primit doar aparatul PCR. Pentru a dezvolta un laborator, ai nevoie de un extractor. E piesa cea mai importantă, de fapt, în acest puzzle, numit laborator, extractor. Ca și preț, mai acordată valoarea PCR-ului. Unul la mână, doi la mână. Spitalul Clinic Corentin are toate serviciile externalizate. Și mă refer, laborator de analiză, laborator imagist, catering, curățenie, încă din anul 2003. Deci nu am externalizat eu nimic și nu am preferat să dau testele către o clinică privată. Testele erau efectuate în cadrul clinicii care se află, are contract cu Spitalul Corentin încă din anul 2003. Unul am, așa, doi la mână discutăm de resursa umană. Neavând în structura spitalului laborator, automat nu aveam nici în cadrul resursei umane această structură creată. Cu medici specialiști, medici de laborator, cu laboranți, asistenți de laborator. Toate aceste lucruri nu se fac de pe zi pe altă. Necesită timp să schimbăm structura spitalului, să schimbăm structura de personal, lucruri demarate încă de când am aflat că vom primi acel PCR. Resursa umană nu vine, mai ales în București, nu, București nu are exces de resursă umană. Asta vă pot spune sigur. Am găsit foarte greu un medic, un medic de laborator, care și-a dorit să ne ajute pentru punerea în funcțiune acestui laborator. Noi nu putem, noi, după cum știți, din luna martie, guvernul a blocat concursurile. Toate concursurile în sistemul de sănătate. Singurul mod, în care puteam să aducem era pe o perioadă determinată de 6 luni. Sunt foarte puțini specialiști, mai ales în zona de laboratoare, da? Care ar pleca dintr-un loc de muncă sigur, da? Perioadă nedeterminată pentru a veni la Corentina pentru 6-12 luni. Deci eu nu puteam să ofer o continuitate a acelui medic sau un... sau asigurarea funcționează? În acest moment este cam alte chestii, spun la corect. În acest moment este în curs de aprobare RENAR. Avem două aparate. Cel de-al doilea aparat PCR a fost cumpărat de către Primăria Capitale în urmă cu 2 luni și ne-a fost livrat în această lună. Luna trecută, dacă deja suntem în noiembrie, tot primăria, știind că am fost, că am primit acel PCR și că aveam nevoie de bani să luăm, iar procedura prin care ne-am fi putut să luăm acel extractor s-ar fi întins fără câteva luni de zile. Ne-a luat 2 extractoare, da? Și absolut tot ce mai are nevoie un laborator. Pote, pipete, restul anexă. Vom mai primi și cel de-al treilea aparat PCR în următoarele zile sau în următoarea săptămână, tot cu o donație și le vom pune pe toate, bineînțeles, în funcțiune. Mai vreau să menționez că la primirea acelui aparat, știind problema noastră, lipsa de personal, lipsa de structură, lipsa de un spațiu amenajat la un anumit nivel, da, care trebuia aprobat de Direcția de Sănătate, că nu puteam să-l punem în orice încăpere, orice masă, eu am sugerat în ședința Consiliului Medical, Consiliul Medical este format din conducere și toți șefii de secție, să dăm acel aparat în, cu împrumut, cu titlul de împrumut, Spitalul Victor Babeș din Capitală, spital aflat tot în subordinea primăriei, da? Să ne lucreze testele. Lucru refuzat de către un medic care a intermediat această tranzacție. Asta e toată povestea. Înregistrările sunt, noi am făcut online acea ședință cu medici, există înregistrări, există absolut tot cu toate discuțiile care s-au purtat în consiliile medicale. Din punctul meu de vedere, am făcut tot ce s-a putut să avem acel laborator. În niciun caz nu am externalizat eu serviciu și nu am dorit acel contract cu firma de analize medicale. Contract ce a fost renoit, de fapt, în luna decembrie anului 2018, câteva luni înainte de a ajunge eu, total întâmplător, pentru o perioadă de 4 luni, de 4